Și la din nou pe site e prezentat dat un link pentru folosirea acestui afișaj serial cu 16 coloane și 2 rânduri. Eu testez aici pe un ordine făcut de Nelu și adresa este asta: YouTube Emit Sercalcid. Deci aici omul prezintă, doar am încărcat sketch-ul. Asta să văd ce face prea mult, dar oricum e interesant că merge și e ok. Chiar frumos pentru două fire. Și așa e frumos, adică roșu pe un al negru, știu. Da, și revine la... Să ne uităm puțin la sketch. De la ordinul de pe site și cam așa.